Și bine m-am găsit la un nou episod din Clash of Clans. În acest episod o să dăm două atacuri la war. Prima dată vom da atacul cu contul cel mare, iar apoi vom da atacul cu contul cel mic. Bun, să începem. Noi suntem numărul 5, deci vom ataca numărul 5. Bun, să începem să atacăm. Sper să luăm cele 3 stele. Sigur vom lua cele 3 stele, fără îndoială. Eu zic că e un atac destul de frumos. Apoi să ne uităm cine ne ataca pe noi. După aia voi intra pe contul mic să vă arăt și atacul. Acolo deja am atacat toată acolo, aici e primul atac. Bun, am luat cele 3 stele. După cum vedeți, liderul nostru a ajuns în Champions. Așa. Acum să ne cine ne ataca pe noi. Deja Izu lui s-a dus. Are 9 uriași. I-a băgat degeaba. Să mă uit de cât timp filmez. 3 minute, bun. Să intrăm pe contul mic. Să atacăm și acolo. N-a luat din prima conexiune. Se mai întâmplă. Bun. Acesta este contul mic. TH3 am dat TH4. Bun. Ups. Să începem să dăm și celălalt de atac. O să vă arăt și primul atac. Apoi. Bun.
Bun. Pe giganții să distrugem aerul. Deci, acesta mă interesează. Bun, acum băgăm baloane. Băgăm arcașele. Sper că nu cele 3 stele. Sigur vor 3 stele. Nu pun probleme. Filmez deja de 6 minute, știu o să fie un episod foarte lung. Dar nu e problemă. Mai are și în comunitate de colțuri. Nu e problemă, în 50 secunde distruge. Bun, am luat cele 3 stele. În total am făcut 6 stele oarul ăsta. Pe cel mic. Așa. Și am să vă arăt și primul meu atac. Am să dau de 4 mai repede, să fie treacă mai repede, să nu vă plictisesc prea mult. Norocul meu e că sunt într-un clan în care sunt baloane. Deci, de baloane de 6 sunt incredibile. Dau foarte mult damage. Și asta a fost primul atac. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, share, subscribe. O zi bună!